Bună ziua, dragii mei, sunt Tarotela cu o nouă etalare la alegere despre ceea ce gândește acum despre voi o anumită persoană. Aveți de ales între numărul 1, 2 și 3. Vă puneți pauză și vă alegeți. Eu îmi pun seturile de cărți deoparte. Să știți că au venit cred că la fiecare, da? Mesaje în plus. Haideți să începem cu mesajele în plus. În timp ce am amestecat aceste de cărți, a venit 2 de spade, Împăratul, Justiția, Îndrăgostiții și Trei de Monede. În primul și în primul rând, acești oameni v-au blocat eventual sau au comunicat foarte puțin pentru că trebuie să ia o decizie. Avem cel puțin două cărți care arată, de fapt chiar trei, care arată importanța unor alegeri în viață, în relație cu voi. Pentru unii dintre voi, aveți de-a face cu un personaj foarte însurat, Justiția și Împăratul, sau foarte autoritar, cu dorința de a controla situația, de a controla contractul în care se află, eventual contractul pe care îl semnează în general cu cei din jur, inclusiv cu soția și cu colaboratorii, este făcut conform regulilor sale. Ce vreau să spun asta? Că acest personaj, el creează regulile în relație. Este obișnuit așa. Cel puțin așa dă de înțeles în aceste de cărți. Posibil unii dintre voi v-ați întâlnit la locul de muncă și acolo voi ați fost altfel. Voi ați fost altfel și s-a născut nu că s-a născut o dragoste, dar s-a simțit o atracție, altfel de atracție decât le-a simțit până acum acest om pentru alte persoane. Ideea este că în această perioadă ceva s-a întâmplat între voi, pentru că se vede că există tăcere, blocaj în comunicare. Pe de altă parte, acest personaj foarte puternic gândește și cred că are nu că are dreptate, cred că așa și este. Gândește că și voi sunteți în autoritate, nu sunteți mai prejos, sunteți la fel de încăpățânați ca și ei, știți să vă echilibrați emoțional și să rostiți adevărul în cazul în care este nevoie, știți să vă faceți dreptate, știți să rostiți în dreptate și într-un mod echilibrat. Și dacă ei până acum și-au luat timp să vă aleagă, de acum încolo vă luați voi timp să-i alegeți și sunteți pe o cale în care investiți în creșterea voastră spirituală, profesională, în reinventarea voastră. La capătul setului de cărți, altă figură masculină, foarte tradițională, destul de căsătorită, ca și cealaltă, adică glumesc, evident. E același personaj, dar tradițional, care trebuie să învețe să se echilibreze, trebuie să învețe să manifeste credință, să manifeste spiritualitate. Și această relație și această tăcere, asta și aduce și asta și provoacă. Provoacă, într-adevăr, o suferință, dar suferința este necesară pentru a fi analizată și pentru a se descoperi lumina interioară și lumina interioară odată descoperită, se descoperă posibilitatea sau metodele prin care cei doi se pot echilibra. Păi, ce am mai vorbit? Fără pauză. Probabil că și voi, ori ei, dar dacă e tăcere, rămâne de văzut. Probabil în vremurile bune când vorbeați, unul dintre voi era tot așa foarte persuasiv. Hai să vedem ce gândește despre voi. Acest personaj, ce gândește despre voi în această perioadă? Sau cum gândește? O păstrez doar justiția pentru că acesta. Și un nou capitol. Un nou capitol. Și temperanța. În primul și în primul rând au fost conflicte interioare, a fost tăcere, a fost abandon. Acest personaj v-a abandonat și știe. Justiția este inteligentă și știe. Știe că n-a fost corect, știe că nu s-a manifestat dreptate și voi știți că nu s-a manifestat dreptate. Eventual ați comentat de-a lungul timpului că ceva nu este în regulă, ceva nu este echilibrat, nu este corect. Faptul că ați fost lăsați, da,
ați fost lăsați în frig, în ceață, au manifestat într-o formă sau alta conflictele în relație cu voi. Dorința de a domina, de a, nu, poate și gelozie, poate și invidie, da? Și voi știți, pentru că voi știți unde să vă duceți în caz de nevoie. Ei nu știu încă, ei acum descoperă. Voi știți că trebuie să creșteți spiritual, să vă vindecați energetic și emoțional de această situație. Și, ce mai știți, și știu și ei, că justiția se va manifesta. Karma lucrează. Și cine a fost nedrept și a lăsat în conflicte, v-a lăsat în frig, în ceață, în probleme, poate financiare, poate fizice sau, oricum, într-o stare de abandon, voi vă vindecați. Dar asta nu înseamnă că ei nu-și mai iau karma. Vor trebui să plătească. Oricum, în această perioadă se manifestă un nou capitol. În viața voastră și în viața lor și probabil și în viața altora, pentru că știți cum e, butterfly effect. Efectul fluture. Ce se întâmplă aici afectează pe cineva tocmai în America. Ce am eu cu America? Stai că era o melodie cu America. Scapă, dar era o melodie cu America. În fine, spânzuratul. Interesant. Am scos spânzuratul, a venit el, a sărit, da? Și în gând mi-a venit roata norocului. În gând mi-a venit roata norocului. Da, acest personaj știe că trebuie să-și ceară scuze. Pentru că a fost între voi și familie. Doar că familia, da, le-a oferit stabilitate financiară. Dar voi le-ați oferit altceva. Suflet. Și ei... Și au sacrificat această ofertă. V-au sacrificat. Și de fapt, și-au sacrificat potențialul. Ce mai gândesc în această perioadă? Roata norocului asta înseamnă că vor să schimbe energia, dar rămâne de văzut. Ia uite, valetul de cupe invers. Ce gândesc în această perioadă? Că voi nu mai vreți să comunicați emoțional. Nu mai vreți pentru că ați așteptat prea mult. Și mergeți înspre reconstrucția voastră personală. Ce mai gândesc despre voi? Regina de cupe. Sunteți o persoană foarte sensibilă, foarte generoasă, romantică, spirituală, blândă, dar când este nevoie puteți să fiți și foarte pertinentă, nu impertinentă, pertinentă, persuasivă și nu agresivă. E agresivă când spui adevărul, se simt oamenii agresați, cei care nu suportă adevărul, dar adevărul teoretic nu agresează, ci luminează. Însă, da, sunteți dezamăgiți, dezamăgite? Posibil că a fost distanță între voi, pasiunea a fost clar cu regele de bâte, cu asul de bâte, dar pasiunea a fost temperată. Din niște motive, în primul rând de distanță și poate au fost și situații de boală, poate au fost și situații de o stare de necesitate. Stare de necesitate în ce sens? Acest personaj are o suferință în suflet, are o rană în suflet, nevindecată, și din cauza că este nevindecată, o proiectează și pe ceilalți. Și v-a proiectat-o. Ce să mai... A proiectat-o către voi. Voi putea să-i vindecați oricând, dacă îmbrățișau această cupă a vindecării. Da. Hai să și clarificăm. Justiția. Ei știu că au fost foarte imaturi în comparație cu voi. Da, căsătorit, căsătorită. Acest personaj are un contract cu o soție. Pentru mine, regina de monede este soție. Sau un personaj care îi aduce niște
Avantaje financiare. Clarificăm lumea. Însă, trecând peste acest mesaj, justiția și regina de monede, se va face justiție pentru voi. Ei, dacă s-au purtat astfel de cupe lumea, dacă n-au fost corecți, dacă s-au purtat nedrept cu voi, o să-și piardă din stabilitate, o să-și piardă din abundență, într-o formă sau alta își pierd din valoare și din stima față de ei, într-un fel sau altul. Și tot ce pierd ei, merge către voi, într-o formă sau alta. Cu alte cuvinte, odată separați, pentru că am văzut o separare de acest personaj, voi începe să creșteți, că am văzut 3 de monede, de voi începe să creșteți pentru că investiți înspre vindecarea voastră, creșterea voastră spirituală, vedeți lucrurile dintr-o nouă perspectivă, spânzuratul. Ei știu că aveți acum altă perspectivă, pentru că puteți avea altă perspectivă față de alții care n-au decât o singură perspectivă. Voi puteți, aici este avantajul vostru, pentru că aveți o legătură spirituală profundă cu divinitatea și ei știu asta. Și asta vă face să nu mai oferiți emoții și să rămâneți în dragoste, dar să nu le mai oferiți lor emoții deocamdată. Rămâne de văzut mai încolo. Ce mai gândesc? Că acest nou capitol trebuie să manifeste vindecare. Dacă nu vindecați karmele trecutului într-o formă sau alta, următorul capitol, cel puțin pentru ei, nu va fi prea de bun augur. Ce mai gândesc? Că această dragoste pe care o simt, da, simt dragoste, simt dragoste, voi sunteți o dragoste unică și totală, sunteți lumea pentru ei, asul de cupe și lumea. Această dragoste este totul pentru ei. Și totuși, ia uite, roata norocului a apărut, da? Vor să iasă din minciună. Minciuna aceasta care a apăsat pe amândoi și pe voi și pe ei, 10 de bâte, poate și relația în care sunt îi apasă, pentru că se mint în relația respectivă, pentru că nu iubesc așa cum vă iubesc pe voi și vor să schimbe situația și să vină înspre voi cu un mesaj, hotărâm brusc. Dar vedeți voi, nu știu cum, veți reacționa voi la aceste atitudini impulsive și impredictibile, pentru că eu personal mă cam sătura de oameni care vin așa hodrom-trom brusc și când au totul la dispoziție și pot să creeze, nu creează, dar când pierd, aoleu, ce să fac? Nebunul. Da, vor să iasă din această stagnare? Vor. Și să o ia de la zero, se gândesc. Dar se gândesc că este și riscant. Și totuși, separarea dintre voi, care este, clar că este, îi fac să se lupte cu ei, cu tendințele lor fizice, cu impulsurile lor sexuale, cu orgoliul și nu știu cât cresc și cât se dezvoltă în această luptă interioară, departe de voi și separați de energia voastră, dar energia, atracția rămâne. Rămâne și posibil cu această atracție și cu emoțiile imense pe care le simt față de voi, să fie cel puțin 2 motive pentru care a risca. Rămâne de văzut. Dar gândesc că imediat lumea și zero. Da, își doresc să o ia de la zero. Să începeți o nouă etapă, un nou capitol în care să se manifeste dragostea. Valetul de cupe invers a fost clarificat de 5 de bâte și regele de cupe. Acest personaj nu a oferit dragoste pentru că
nu este obișnuit să ofere dragoste. Sunt alte personaje în preajma sa care îl observă și cu care trebuie să se lupte. Voi, în general, ca și femei, regine de cupe, atrageți atenția multora și iar îi faceți geloși, dar și gelozia și atracția fizică și emoțiile imense pe care le simt pentru voi îi fac să înțeleagă că, de fapt, ei vă iubesc și că împreună sunteți o pereche foarte specială, pe care ei n-au mai experimentat-o. Au experimentat perechi de alte regele și regina de monede, da? Concentrate pe construcția financiară, pe valorile materiale, dar nu au experimentat un cuplu în care cei doi se simt. Și când zic că se simt, să știți că nu vă simțiți doar cele bune, vă simțiți și conflictele, vă simțiți și nesiguranțele, vă simțiți și geloziile, vă simțiți și multe energii sau emoții negative. Dar în momentul în care voi nu mai oferiți această cupă, nu mai exprimați frumusețea aceasta emoțională pe care ați exprimat-o până acum, ei încep să fie geloși și s-ar putea să-și dorească să construiască ceva. Dar hai să mai vedem cu o carte. Știu că v-au pus într-o situație neplăcută, știu că v-au pus într-un trio. Interesant, regina a fost clarificată de îndrăgostiți? Da? Sunt îndrăgostiți, se simt atrași de voi și nu e vorba doar de atracție fizică pe care am văzut-o, este o atracție mai presus de fizic, mai presus de emoțional, energetică, spirituală, pe care nu o înțeleg și trebuie să înceapă să fie spiritual ca să înțeleagă această atracție, să înțeleagă această legătură. Pe de altă parte, știu că trebuie să aleagă. Și voi deja ați ales. Voi v-ați ales pe voi, dragele mele ascultătoare, eventual, poate și unii ascultători. Dar vedeți, în general, majoritatea sunt ascultătoare, așadar nu pot să-mi schimb felul de adresare, dar voi puteți să vă adaptați mesajele. În capătul setului de cărți. Această atracție, iau de atracție, atracție, magnetism, pasiune, îi sperie. Eventual, dacă se va manifesta, ar trebui să se manifeste o perioadă în secret, pentru că lucrurile nu par rezolvate la capitolul căsătorie contracte. Chiar dacă eu nu dragoste, chiar dacă e dragoste, pasiune, ce este, chiar dacă își doresc să o ia de la zero, probabil, e ca și când n-ai terminat, ai citit un capitol, dar te uiți un pic la următorul. Da, pare interesant. Stai să sări finalul de la ultimul capitol și să mă arunc în următorul. Nu, nu se face așa. Clarificăm. Au vrut de multe ori să vină spre voi, să riște și să exprime, să manifeste ceva, dar au stat pe loc. Pentru că nu sunt obișnuiți. Să acționeze ei către celelalte persoane. De obicei sunt, probabil că ei primesc. Ia clarificăm spânzuratul. Nu, valetul de cupe. Valetul de cupe invers. Clarificăm. Ia uite puterea. Ei s-au abținut atâta. Deci n-au vrut să vă ofere emoții pentru că au considerat că sunt slabi dacă exprimă emoțiile. Tot timpul s-au luptat în ei. Și uite că au pierdut. Pentru că n-au exprimat emoții, au dovedit imaturitate emoțională, nesiguranță pe ei. Și au rămas cu luptele, 5 de băte, și cu dragostea neexprimată. Acum, uneori, cu ce vă ajută că cineva vă iubește dacă nu vă exprimă, nu? Așadar, acești oameni trebuie să aleagă ce vor să manifeste. Ideea este că voi v-ați, da, până acum au manifestat abandon, v-au rănit, știu că v-au rănit, știu că au fost manipulatori, știu că au împărțit timpul
într-o formă sau alta energia între voi și alte persoane. Poate nu doar căsătorie, poate au mai fost și alte atracții. Variază de la un om. Dar acești oameni se luptă cu ei, se exprime ce simt. După cum vedeți, cărțile arată că simt. Dar când e vorba de exprimare, a venit invers carte. Ce mai gândesc despre voi? Știu că se va face justiție divină pentru voi, știu că sunteți persoane valoroase, sunteți emoționale, dar sunteți și echilibrate, sunteți și cu capul pe pământ, sunteți spirituale, dar știți să vă și ancorați în această realitate 3D, puteți să creați și dacă, nu dacă, știu sigur că veți crea în dreptate, și atunci veți crea un nou capitol în dragoste, în vindecare, în conectare la spiritualitate, un nou capitol în care nu le mai oferiți lor dragoste, ci s-ar putea să se lupte. Adică nu că s-ar putea, cu siguranță, dacă vor să vină spre voi, vor trebui să se lupte. Știu că oricând, voi puteți să vă găsiți alt rege de cupe, da? Alt rege de cupe, pentru că sunteți persoane foarte speciale și în acest moment, dacă ei până acum puteau să vă aleagă pe voi, de acum încolo voi îi alegeți pe voi, pe ei dacă vor, dacă vreți pardon. Clarificăm îndrăgostiții. Da, sunt multe. Dar am văzut și doi de spade, iar alegeri. Probabil blocaj în comunicare, blocați comunicarea, că se vede și prin valetul de cupe invers. Da, nu comunicați. Extraordinar cum a revenit. Din partea voastră, dragostea aceasta a fost blocată. Și știu. Oricând puteți să alegeți pe altcineva. Dar au și un sentiment de gelozie. Pentru că sunteți interesante, a treia regină. Sunteți foarte atractive, sunteți puternice, puteți să nu le mai oferiți emoții, să nu le mai oferiți vindecare, să nu le mai oferiți drăgălășenie. Puteți să fiți foarte puternice și să-i dominați pe ei. Interesant. Da, puteți. Și acum vor trebui să aleagă. De fapt, voi veți alege între ei, cu familia lor și cu problemele lor de familie și o pasiune care vă merită, o persoană pasională, o persoană deschisă care vă merită. Mai dăm o carte pentru îndrăgostiți. Și doi de spade, mai dăm o carte. Ce gândesc acum? Aveți unde să oferiți emoții, dar nu le oferiți lor. Îndrăgostiți și doi de spade cu o carte, vă rog frumos. Hai, arătăm. Ei vor veni. Cavalerul de spade. Se gândesc că nu se poate, trebuie să vină înspre voi și să exprime ce? Fericirea asta pe care o simt. Să exprime ce simt. Că sunteți soarele lor, lumea lor. Teoretic. Că până acum au venit greu din cauza unei familii. Dar își doresc să aibă familie cu voi, pentru că voi sunteți o persoană care nu așteaptă să primească de la alții, ci știe să manifeste abundență pe cont propriu. Aici este
Acest personaj s-a mințit pe sine. Stai, că era o chestiune foarte interesantă. S-a trădat pe sine însuși, și-a trădat inima, sufletul, pentru că a mințit în legătură cu aceste emoții pe care le simțea față de voi. A vrut tot timpul să vină să exprime, dar nu a exprimat. Cu alte cuvinte, a fugit de dragoste, a fugit de el însuși. A preferat să stea și să aștepte să primească și să gândească. În ce sens să gândească? Să facă strategii. Clarificăm nebună. Clarificăm nebună. Vă rog frumos, pentru numărul 1, clarificăm nebună. Ce gândește? Că trebuie să manifeste credință. Voi aveți credință. Și ați riscat să o luați de la zero. Și oricând sunteți în stare să riscați de la zero. Dar ei, ce au învățat? Ce au învățat din lecția asta? Sunt în stare să riște sau nu? Așteaptă eventual un ghidaj divin? Trebuie să se ridice din acest sentiment de... În primul și în primul rând, ei trebuie să se maturizeze emoțional și spiritual. Ei știu că lângă voi pot să crească, lângă voi își găsesc vindecarea și echilibru. Și în acest motiv sunteți o valoare, am zis, sunteți o valoare, pentru că echilibrați aduce justiție, dreptate, echilibru în viața lor. Dacă ei s-au simțit trădați până acum, voi le-ați oferit această valoare a spiritualității, a vindecării, a prieteniei, a echilibrului în doi. Dar nu l-au primit, e problema lor, pentru că e un capitol. Ideea este că acum se vrea să se manifeste ceva de la zero, să vină înspre voi și să ce? Acum ar putea să fiți și voi aici foarte răniți. Foarte răniți! Foarte răniți și să nu mai vreți să mai discutați cu ei. Și acum nu știu ce să facă în acest zero, da? În acest moment critic al relației dintre voi, trebuie să riște, să vină și să ofere ceva practic. Și practic, nu doar emoțional, dar și emoțional. Pentru că asta e, sunteți regine de cupe. Aveți nevoie de apă, aveți nevoie de sentimentalism, de romantism, de sensibilitate, de spiritualitate. Așadar, de acum încolo, ei, dacă au învățat ceva, ei trebuie să ofere. Ca să vindece trădarea pe care au manifestat-o. Da? Pe care, da, au manifestat-o față de voi. În ce sens? Și față de ei, că și-au trădat sufletul, repet, dar și pe voi v-au trădat prin faptul că nu au exprimat nimic. Rămâne de văzut dacă îi mai primiți. Da, pasiune este. Știu că sunteți o persoană foarte intuitivă, dar și ei vă simt. Simt că v-ați făcut griji, ați suferit, dar ce mai simt? Că voi aveți secretul renașterii, aveți această stea, aveți această temperanță, conexiunea la spiritualitate. Și vă veți reveni, pentru că asta vă face pe voi puternice. Faptul că sunteți credincioase sau credincioși, în fine. Ce gândesc despre voi? Deci, nu uitați, ultima aici este Cavalerul de Spade. Vor veni să exprime. Cum? Voi alegeți. Ce gândesc despre voi? Da, că sunteți rai pentru ei, raiul pe pământ pentru ei.
Într-adevăr, dansul planetelor, niște energii foarte speciale v-au adus în viață. Încă n-am înțeles exact, dar știu că e ceva special. Sunt oameni care nu prea cred în Dumnezeu și în astre și în spirite, dar acum înțeleg că până acum ei au fost într-un vid, într-un întuneric din punct de vedere emoțional și spiritual. Și a venit lumina prin această relație. Și acum încep să simtă și ei lucruri care țin de spiritualitate, vise, să le înțeleagă, să fie deschiși și către alte dimensiuni. Dar ce gândesc despre voi? Că sunteți ființe speciale. Ființe care ați apărut în viața lor ca să-i scoateți în acest întuneric către lumină. Ce mai gândesc? Gândesc că atunci când veți fi împreună, ce zic ei, gândesc ei, că vor dansa de bucurie, că se vor simți ca în rai, gândesc ei. Acum, rămâne de văzut dacă se va manifesta iertarea și ce se va mai manifesta. Dar e o alegere, eu de choice. Da, trebuie să aleagă și ei, dar sunt conștienți, repet, că de acum încolo și voi alegeți. Dacă până acum, repet, v-ați pus la dispoziție calitățile, valoarea într-o formă sau alta, emoțiile, de acum încolo și voi alegeți. Deocamdată ați ales să nu vorbiți cu ei și ei se gândesc că după acest blocaj trebuie, e cazul să vină să comunice cu voi, cavalerul de spade. Da? Ce mai gândesc despre voi în această perioadă? Deocamdată, voi sunteți bine. Ei sunt într-un vid extraordinar. Dragoste adevărată. Da, cu regele și regina de cupe și îndrăgostiții, într-adevăr, dragoste adevărată. Dar, vedeți voi, iubirile adevărate trec prin multe, în primul rând până să se trezească unul dintre cei doi. Și ca să fie adevărată, nu trebuie să fie și puternică. Și ca să fie puternică, trebuie să treacă prin niște teste. Ei vă consideră dragostea lor adevărată. Că nu o să mai iubească pe nimeni așa cum vă iubesc pe voi. Probabil că au stat într-o energie pasivă prea mult. 9 e un soi de încheiere de ciclu. Acum este cazul să exprime. Am văzut cavalerul de spade. E cazul să exprime, să iasă din labirintul viselor, visurilor, cum vreți voi să le ziceți, și al stresului, că au și stresul lor și grijile lor. Dar trebuie să treacă prin acest portal, că tot s-a manifestat portalul 2 februarie, dar să treacă prin acest portal real înspre manifestarea unii dintre cele două flăcări gemene. Probabil că au mai citit sau mai documentat despre flăcări gemene, poate unii, și încep să vă considere flacără geamănă, suflet pereche, oricum, sigur, documentați sau nedocumentați în această lectură, vă simt o dragoste unică pentru ei și probabil că din acest motiv a apărut și trădarea și sentimentul acut de trădare, pentru că n-ai cum să te simți atât de îndurerat decât atunci când iubești. Și ei se simt îndurerați și voi, doar că, repet, voi aveți puterea. Aici este. Voi aveți puterea și o putere, dar o putere fizic, în ce să nu fizică, că au ei mușchi, poate că fac sport, dar în sensul de a rezist, de a supraviețui, în această, în acest plan terestru. Dar voi aveți puterea de a vă conecta. Puterea, inspirația, capacitatea de a vă conecta la divinitate, la alte ceruri, la alte dimensiuni. Poate unii dintre voi, interesant, gândesc că vă puteți întâlni în alte planuri 5-6 de
5 sau 6 de, până manifestați întâlnirea și explicațiile pe care le meritați. Meritați niște explicații. Însă, deocamdată se luptă cu ei când să vină să-și ceară scuze. Ar fi un semn de întrebare foarte mare dacă reușesc să-și ceară scuze, pentru că acest cavaler de spade spune, interesant, sunteți fără limită, spune ce are de spus, un adevăr al său, un adevăr, comunică, dar nu-și cere scuze. Și atunci este un semn de întrebare și pentru voi. Da, de ce nu-și cere scuze? Din orgoliu, da? Din orgoliu? Atunci rămâi deocamdată cu orgoliu, vindete orgoliu sau vindecă-te de orgoliu, da? Voi veți alege. Dacă alegeți o comunicare echilibrată sau acceptați această comunicare impulsivă, nu zic că nu-i sinceră, dar dacă nu-și cer scuze, fiți atenți. Fiți atenți. Dacă vin cu texte de genul... Nu te-am ignorat. Nu, n-am tăcut. Pur și simplu am fost foarte ocupat. Este ca și când ar nega o realitate și nu e în regulă. Nu e în regulă a cineva să nege o realitate de care este chiar conștient, conștientă, dar pe care nu vrea să o mărturisească din orgoliu. Nu fi dragoste adevărată, nu zice nimeni. Da, sărutul care trezește divinitatea din partener. Lumina este pe voi, doamnelor. Deocamdată ei sunt în umbră. Deocamdată ei primesc, vedeți, ei primesc lumina prin voi. Lumina voastră se reflectă pe ei. Nu primesc de sus deocamdată, pentru că ei au ales să stea cu capul prea concentrat pe lucrurile acestea cotidiene, responsabilități și alte chestiuni. În fine, sper că veți comenta, da? Cum ați rezonat, ce ați rezonat, poate nu știți. Știți cum e? Gândurile lor nu le știm. Una e să presupui, pentru că îți cunoști persoana cât de cât după un anumit timp de relație, dar chiar și așa, câți oameni se cunosc atât de bine încât să-și cunoască și gândurile? Okidoki. Numărul 2. Ca și numărul 1, aveți un mesaj înainte de etalare. Niște cărți care au venit în timp ce am amestecat setul de cărți. 7 de spade, 10 de monede, spânzuratul, 3 de spade, 2 de monede. De la capătul setului de cărți, 5 de pute, conflicte. Conflicte interioare. Cineva a fugit de acasă, poate, și l-a lăsat pe celălalt în așteptare, dezamăgit, într-o situație foarte dezechilibrată. Primul mesaj. Altcineva a ascuns o căsătorie, a ascuns o situație materială bună, a ascuns un job, o poziție profesională, l-a ascuns și ținându-l ascuns, cu alte cuvinte, nu l-a manifestat. Și a adus stagnarea, dezamăgirea și dezechilibru și conflictele interioare într-o relație, într-o situație. Ce mai gândesc? Că sunteți dezamăgiți? Eventual? Că vă simțiți sacrificați? Într-o anumită familie? Poate unii dintre voi v-ați păcălit în familia în care sunteți. Interesant cum vine mesajul. Gândesc că v-ați păcălit singuri într-o anumită familie? În căsnicia în care sunteți în familie, mama, tata, rudele, da, pe care le aveți, v-ați păcălit într-o anumită familie? Posibil și asta. Hai să vedem. Numărul 2. Ce gândesc despre voi în această perioadă?
Ce gândesc despre voi? Ce caracterez numărul 2? Ce gândesc despre voi? O dată, de două ori, de trei ori. Patru de cupe. Că v-au respins? Sau că i-ați respins? Doi de monede iar apare. Îndrăgostiții. Judecata. Regina de bâte. Și valetul de cupe. Gândesc că există o atracție iar cu acești îndrăgostiți și regina de bâte. O atracție foarte, foarte mare între voi. Dar nu e vorba doar de atracție, cât și de faptul că vă echilibrați, vă completați în foarte multe. Elementul feminin în această relație, sau mai zis, mai bine zis, figura, energia feminină, mai bine zis, energia feminină în această relație este mult mai matură din punct de vedere creativ, are un soi de autoritate și de pasiune mai mare, sau să zic, experiență într-o zonă care ține de creativitate, de manifestare, de chiar chiar și din punct de vedere sexual. Așa vine mesajul, așa îl transmit. Gândesc că împreună puteți să vă echilibrați. Chiar dacă unul are experiență mai puțină decât celălalt, vă puteți echilibra, puteți să renașteți ceva ce nu s-a manifestat din cauza că v-ați concentrat eventual pe alte lucruri și unul și celălalt, dar dacă vă concentrați, puteți să creați ceva special. O să clarific imediat. Acesta este doar un mesaj din cele pe care, da, multele mesaje pe care le primiți în această perioadă, în această perioadă, în această etalare. Se gândesc că vor să exprime valetul de cupe poate să însemne scuze, dar poate să însemne și exprimare emoțională, poate să însemne și o ofertă sau niște vești de bun augur, de vești bune. Vești bune. Vești. O comunicare plăcută. Posibil nu o să fie mai tânăr decât celălalt, am zis eu. Dar hai să mai amestecăm și să vedem. Da, până atunci, probabil comunicați online despre un nou proiect care să vă aducă abundență, la care să puteți să munciți. Posibil. Vă gândiți la o strategie. Cel care este mai matur este un pic mai precaut și încearcă să abordeze situația logic. Dar hai să vedem ce gândește despre voi în această perioadă. Uite, valetul de bâte. Valetul de bâte. Iar este un proiect creativ, original, în care vă puneți pasiune și unul și celălalt și încercați să creați ceva împreună. Dar o să mai vedem. Da, e soare, este bucurie. Între voi este, deocamdată așa arată cărțile, dar trebuie să alegeți. Manifestare. Oh, ce colaborare frumoasă! Doi de cupe, doi de bâte. Ce faceți? Alegeți manifestarea? Interesant că este, am văzut ea. Iar este acest 10 de monede. Poate să fie jobul cuiva, familia cuiva. Eventual, interesant cum simt iar cărțile, dacă iau ce de aș, asul de bâte, asul de monede, puteți manifesta ceva, un succes împreună. Puteți manifesta un succes împreună. Cel puțin așa gândește acest personaj. Hai, clarificăm. Doi de monede. Clarificăm doi de monede pentru numărul 2. Clarificăm doi de monede. Pentru numărul 2. Pentru că și îndrăgostiții reprezintă, de fapt, o colaborare, nu neapărat. Aici sunt două cărți. Aha.
interesant. 2 de monede și 8 de bâte. Ei gândesc o legătură foarte profundă între voi, că își doresc să investească în relația dintre voi, pentru că se simt foarte, foarte acasă lângă voi. Se simt inspirați, simt că e o conexiune specială. Pentru unii, poate, unul dintre voi sau ei să simtă, să gândească, de aici fuzionează oarecum gândurile cu emoțiile. Să gândească că ați mai fost într-o altă viață, dacă au cunoștință de asemenea lectură, ați mai fost într-o altă viață. Și tocmai pentru că ați fost într-o altă viață, aveți emoții, sentimente deja vu, ați putea să creșteți în această viață și să colaborați. Dar pentru asta este nevoie de comunicare. Iar am zis că vor să investească în acest proiect, un proiect, dar să fie o strategie. E o strategie interesant. Poate pentru unii dintre voi să fie o separare și cineva după o separare să vină cu această strategie interesant. Sau dacă nu-i separare, este ieșirea unuia dintre voi dintr-o energie foarte toxică, karmică și celălalt știe sau simte. Și atunci vine înaintea sa cu această propunere. E o chestie mai mult de prietenie, ar putea să fie o prietenie. Da? Sau un gest de înțelegere. Hai să te echilibrezi și să mergem înainte împreună, pentru că putem să investim în ceva special. Ia, vedeți, clarificăm îndrăgostiții. Doamna îl tentează pe domn într-un fel aparte, dar nu zi musai că v-ați oferit. Îndrăgostiția a fost clarificat de nebun. Este o dragoste nouă, este o atracție nouă între voi doi. Eventual despre care vrea acest personaj să comunice. Dacă au fost blocaje care au ținut de frici, de frica de o figură masculină, de un tată, de un profesor, de, eu știu, de stabilitatea financiară, acestea ar fi blocajele, acest personaj vrea să comunice, vrea să o ia de la zero. Interesant că apare zero, judecata, și am văzut și turnul și am văzut și, da, separarea. Nu îmi dau seama exact, pentru că nu vă cunosc poveștile. Poveștile voastre variază, dar voi trebuie să vă găsiți aici poziția, dacă, ce și cum rezonați. Dar se gândesc că în sine această colaborare, această prietenie, dacă merge mai departe, vă poate duce pe amândoi pe o nouă cărare în care puteți descoperi eventual. O nouă formă de credință. Puteți explora, interesant. Puteți explora niște zone pe care altfel nu le-ați explorat dacă nu ați alege această colaborare. Clarificăm judecata. Ei se simt mai mici în fața voastră, doamnelor, sau energiilor feminine. Se simt mai mici. Dar asta nu înseamnă că n-au valoarea lor și nu vă puteți echilibra împreună. Judecata, te rog, mă clarificăm judecata. Judecata înseamnă că unul vorbește și celălalt ascultă. Adică este o formă de comunicare și de analiză. Se gândesc cum să comunicați mai bine. Interesant. Vor să renască ceva, vor să ofere reciprocitate, vor să ofere stabilitate, succes eventual dacă e vorba de un proiect profesional, succes. Vor să
Interesant, posibil, nu știu, aș vrea să-mi clarificați voi, dar pentru unii dintre voi, acest personaj sau voi, aveți conflicte acasă? Sau pentru a vă menține un job, un statut profesional sau a vă crea o anumită abundență, trebuie să vă luptați foarte mult și vor să vă susțină 6 de monede ca să renașteți, ca să vă meargă mai bine de la 5 de bâte, să mergeți către regina de bâte. Pentru asta trebuie să comunicați foarte mult, online, eventual. Conflicte legate de acest 10 de monede, familie, repet, job, abundență. Interesant este lumea. Probabil să fie o comunicare online pentru unii, dar... Poate nu știți, dar un contract al vostru sau... Nu, eu cred că e mai degrabă al lor. Despre care vor vorbi la un moment dat. Ce înseamnă contract? Justiția înseamnă contract sau căsătorie? Mai se simte o notă de dezamăgire în sufletul cuiva. Dar eu cred că între voi doi până acum, nu știu dacă ați manifestat dezamăgirea. Pentru că apar două cărți foarte puternice. Poate să fie dezamăgirea că nu puteți să fiți împreună. Două cărți foarte puternice care exprimă fericire. Bucurie maximă, soarele și 10 de cupe și totuși sunt urmate de 3 de spade și de Marea Preoteasă. E ca o traumă netratată, nevindecată. Mergem bine, strălucim și totuși avem o rană pe suflet, cum are și soarele o pată neagră, da? În fine, e un capitol care trebuie să se închidă ca să renașteți, ca să... Comunicați într-o nouă direcție care să manifeste abundență, spor, echilibru, chiar dacă sunt conflicte. Ia uite, trebuie comunicat. Clarifică regina de bâte. Gândesc despre voi că sunteți foarte atractive, sunteți speciale, sunteți strălucitoare, sunteți misterioase, sunteți și pline de pasiune, sunteți și sexy. Dar ce mai gândesc? Ia clarificăm regina de bâte. Dar repet, da. Dar și foarte înțelepte. Puteți să fiți și în energia... Da, am zis că sunteți echilibrate. Echilibrați, vă echilibrați pe de-o parte. Dacă ar fi doar despre voi. Aveți o energie feminină foarte caldă și debordantă, dar și o energie masculină foarte rațională, logică. Uneori vă puteți retrage în această energie masculină și să fiți foarte incisivi, incisive. Chiar dacă sunteți femei, puteți să manifestați acest rege de spade. Logici, raționali, sobri, principiali. Inteligenți. Și asta ajută în orice proiect și în orice colaborare. Dacă reușiți să folosiți cele două energii ale voastre, oferiți un ajutor foarte important în această colaborare, prietenie, relație, ce ar putea să fie pentru unii variabili. Ce se mai gândesc? Se gândesc și cum să vă cucerească, interesant. Ar putea să fie energia lor. Se gândesc la o strategie prin care să vă atragă înspre voi, pentru că voi sunteți foarte calde, generoase, radiante, eventual doamnelor, misterioase și vor să descopere acest mister. Steaua, interesant, și 10 de cupe, speră, interesant, speră la o fericire sau măcar succes împreună după o perioadă în care au pierdut ocazia, ori v-au
i-ați respins, ori evreii v-au respins, din niște motive. Ar putea să fie nevoia de vindecare după o rană mai veche. Sau ar putea să fie distanța dintre voi, care v-a obligat să temperați pornirile sau potențialul acestei întâlniri, acestei relații, a trebuit să temperați printr-un refuz. Și totuși speră că odată veți fi împreună, steaua și 10 de cupe, odată veți fi împreună și chiar nu că speră, încearcă să găsească o strategie practică prin care să aibă parte, să manifestați, nu să aibă, să aveți parte de această bucurie. Repet, ar putea să fie și un succes profesional 10 de cupe, în care să străluciți împreună în public, într-o formă sau alta, pentru că steaua înseamnă și persoană publică. Ori voi, ori ei, ori împreună. Clarificăm valete de cupe. Valetul de cupe. Asul de cupe și asul de monede. Vai, ce frumos! Ce frumos! Gândesc că meritați să aveți parte nu doar de un proiect, nu doar de un dar, dar și de dragoste, de un soi de respect, de vindecare, de alint. Acum depinde de diferența de vârstă, depinde unde, ce și când sunteți în relația voastră și totuși își fac foarte mari griji, nouă de spade. Încearcă ei să se tempereze, dar își fac foarte multe griji. Posibil să fie o distanță între voi, posibil. Sau între voi să se fi încheiat un capitol, unul dintre voi să fi mers înspre autocunoaștere, să se detașeze de nemulțumirile din viața personală, din această relație eventual, repet, nu știu exact despre ce e vorba, dar și să meargă spre autocunoaștere și stimă față de sine. Și în acest nou capitol, acest personaj vrea să... Mai, pare împăcare. Ar putea să fie și împăcare, ar putea să fie și colaborare, dar pentru care acest personaj își face multe griji. Eventual, ar putea să mai fie... Am zis că vă echilibrați. Posibil unii dintre ei intuiesc că voi aveți niște probleme, niște griji și își doresc să vă ajute. Pentru că la 6 de cupe cei doi se simt. Nu e obligatoriu să fiți împreună, da? Poate ați fost în altă viață, frați, rude, prieteni, iubiți. Acum nu e obligatoriu să fiți tot asta. Puteți să colaborați. Îndrăgostiții poate să fie colaborare în domeniul frumosului, al esteticului, al spiritualului, cu nebunul care manifestă credință. Ar putea. Chiar dacă e un soi de atracție subtil sau mai puțin subtil, atât timp cât sunteți în echilibru și vă și aici echilibru, puteți să vindecați durerile. Poate să fie interesant. Nu știu, rămâne de văzut. Că sunt mesaje care vin și le vedeți în timp. Voi nu aveți acum, în momentul în care ascultați, înțelegeți-mă. Nu puteți să trăiți decât momentul în care ascultați videoclipul. Restul gândurilor acestui personaj le veți trăi într-un anumit timp în relație cu ei. Așadar, nu vă mai mirați dacă apare ceva ce nu vă așteptați. Și eu mă mir uneori, dar astea sunt gândurile lor. Na. Oricum simt multă dragoste. Se pare că simt dragoste. Simt atracție. Și vor să ofere ceva special. Vor să vă bucure, vor să vă susțină, să vă ajute.
să și exprime parte din dragostea pe care încep să o simtă. Poate să fie compasiune, poate să fie empatie. Astfel ăsta de cupe nu e obligatoriu să fie cine știe ce romanță, deși e foarte posibil. Astfel de cupe înseamnă foarte multe. Ca și astfel de monede. Astfel de monede nu este obligatoriu să fie relație de lungă durată care să ducă către căsătorie, dar poate să fie un proiect care să aducă abundență, dar pentru care trebuie să vă luptați amândoi. Și în acest context, acest personaj este dispus să vă ajute, să fie aici, lângă voi, să vă susțină jumate-jumate de muncă. Vorbesc de muncă și de investiții în a renaște ceva. De-aia zic, adaptați-vă, vă rog frumos, mesajele. Acum depinde la cine v-ați gândit. Dacă este coleg, colegă de muncă sau dacă este vreun personaj care vă atrage. Dacă vă atrage și ei se simt atrași. Interesant este că în aceste de cărți, elementul central, sau mai bine zis, nota centrală este judecata, analiza și renașterea, de fapt. Dar și comunicarea, cum am spus mai devreme, o comunicare echilibrată în care energiile voastre se implică într-un mod creativ în a manifesta un succes, o abundență, un spor financiar profesional. Hai să și clarific ceva. Hai să și clarific, da? Clarificam, dragul meu tarot. Și acest rege de spade. Cine acest rege de spade? Și ce vrea să spună? Interesant, este lumea. Un personaj cu care ați încheiat un capitol? Un personaj la distanță? Un personaj online, eventual, cu o anumită strategie. Și strategia asta implică iar un soi de muncă. Online, poate. Online. Upa, împăratul, măi! Cineva care vrea să renască moartea și împăratul, interesant. Ce ciudate cărți! Acest rege de spade este un personaj cu anumită autoritate, cu anumită tradiție și cu anumită putere de control, cu care ați încheiat lucrurile și își dorește să renască ceva cu voi. Clarificăm doi de monede. De monede. Roata norocului. Interesant. Și temperanța. E într-un fel sau altul o energie, cineva, deci acest personaj își dorește să schimbe energia dintre voi. Probabil v-ați separat. Viața v-a separat. Îi cunoașteți, nu-i cunoașteți suficient de bine în sensul acesta, că poate v-au separat viața înainte să vă cunoașteți și să puteți să creați ceva împreună. Înțelegeți? De-aia zic că îi cunoașteți, nu îi cunoașteți. Că unii poate ați avut timp să creați ceva și nu ați abordat, eu știu, proiectul, situația, relația, cum ar fi trebuit, înțeleg?
Și s-a manifestat separarea sau alții n-au avut timp să creați nimic împreună, v-a separat viața din niște motive. Bine, acum știm că a fost și pandemia, dar poate au mai fost și alte motive, relații, probleme financiare, la la la. Da? Și acest personaj își dorește, gândește că vă puteți echilibra și că puteți schimba energia dintre voi într-un mod. E o schimbare blândă, aici vreau să ajung, este o schimbare blândă care vine încet, încet, subtil. Temperanța, temperat. Nu se aruncă. Dacă au fost probabil cândva impulsiv, acum nu. Acum vor să cântăriți, să vă cântăriți unul pe celălalt, să vedeți fiecare cu ce poate să vină în relație. Unul e mai strălucitor decât celălalt, unul poate are mai multă experiență, dar celălalt poate are mai multă greutate, are mai multă, scuzați-mă, zgomotul, stabilitate, să zicem. Temperanța și rata norocului. Ce mai gândesc? Este o întâlnire de destin în care voi doi vă puteți vindeca și echilibra unul pe celălalt. Și întâlnirea aceasta, sau mai bine zis, vindecarea și echilibru ar trebui să se manifeste acum sau cât de curând. Cu alte cuvinte, e cam timpul. E cam timpul să vă vindecați și să vă echilibrați și să creați ceva frumos. A fost o perioadă de tăcere în care acest personaj, interesant, s-a simțit tot timpul atras de voi. Poate nici nu știți, mai dragii mei, dragele mele, poate nici nu știți. Eu sunt foarte uimită de ce aflu, dar în fine. În fine. Și vrea să iasă din tăcere, vrea să iasă din umbră. Interesant ce simt. Poate este un admirator secret. Voi sunteți regine radiante, cum am zis mai devreme, sclipitoare într-o formă sau alta. Și se simt atrași, simt că puteți să fiți, da, un cuplu, neapărat cuplu, poate să fie și colaborare, repet, prietenie, dar acest personaj interesant, apare și Luna, da? În secret s-a simțit foarte atras de voi, fericit, sau atras interesant, atras 6 de bâte de lumina voastră, de felul vostru copilăros de a fi iaută. Ține, seamănă cu acest, nu? Acest bebe seamănă cu mami, nu cu tati. Atât de mult, da? Adică, cu alte cuvinte, lumina aceasta este de fapt de la mami. Cu alte cuvinte, copilul vostru interior, creativitatea voastră, vibrația voastră înaltă îi atrage pe ei. Stați care erau cărțile. Așa, dar nu au spus. Poate că le-a fost frică inițial, poate au vrut să țină secret pentru că, din motive de rușine, de aia. Însă, voi știți, pentru că motivele sunt multe, dar flacăra a crescut de la 6 de bâte, a ajuns la rege de bâte. Personajul acesta s-a maturizat. Dar, interesant, poate să fie un admirator în secret. Mai, interesant. Ha. Trăguți? Gânduri. Eu mă mir, probabil că și voi vă mirați, sau poate că și ei se miră de ce gândesc despre voi, nu știu care dintre. Dar eu mă mir, după cum vedeți, e o etalare la care transmit mesajul și mă minunez. Da, asta e o minune interesant. Să vă reîntâlniți, e o minune interesant să colaborați și să puteți manifesta în real o dragoste, interesant, sau vindecare, sau această echilibrare. Da. Hai să vedem ce mai gândesc despre voi. Numărul, cei care ați ales numărul 2. Să amestec cărțile. Cei care ați ales numărul 2. Ce gândesc acești oameni despre voi?
Probabil că încep să vă iubească dacă nu v-au iubit până acum. Nu știu. Asul de... Gândesc că voi sunteți un maestru spiritual, 22. Dacă sunteți femei, am zis că sunteți, da, maestri spiritual, femei. Femei care ați învățat să iubiți lumina, să iubiți lucrurile înalte, valorile, principiile înalte și să iubiți lumina din voi și să o dați mai departe, să radiați, să radiați. Ia uite, frumusețe la capăt, vă contemplă frumusețea, interesant. Iar 33, alt număr maestru, Dumnezeu vorbește. Ori lor le vorbește prin anumite semne, dar cred că și vouă, pentru că de-aia vă completați. Da? Dumnezeu vă vorbește și lor, și lor, și vouă. Ce gândește despre voi? Posibil se gândesc că v-ar îmbrățișa. Probabil că se gândesc că... Dacă ar putea să se transforme într-o rază de lumină, i-ați îmbrățișa. Chiar acum, că tot e seară. Ia. Hai să nu ziceți că au început să facă poezie. Poate că fac poezie. Sau mai puțin. Ce gândesc? Despre voi. Oricum. Că sunteți iubire, pur și simplu. Mă mir că n-a apărut Regina de Cupe, dar a apărut această carte. Ia. Iar este o distanță, Crosswater. 22-23 poate să însemne ceva pentru unii, dar în primul și în primul rând eu, da, este o distanță și își doresc să vă îmbrățișeze de la distanță. Posibil unii dintre ei se gândesc că poate dacă i-ați putea aștepta pe ei, v-ar oferi și luna și soarele de pe cer. Interesant cum vin mesajele, pentru că cineva vrea să ofere cu valetul de cupe și nu are doar o cupă, are doi ași. Ancient ones. Cei vechi. 52. Și în nimic este totul. 2. Numărul 2. 2, 2, 2. Probabil că vedeți adesea 2, 2, 2. Interesant că de curând a fost și 2 februarie 2022. Și posibil aceste gânduri au început să se amplifice și urmează să se manifeste odată ce s-a trecut de portalul 2 februarie 2022. Dar ce mai gândesc ei? Că sunteți protejate de divinitate, că sunteți iubite de divinitate, că aveți în spate, din acest motiv vor să vă și ajute să investească în voi, că aveți în spate o armată de îngeri, de arhangheli, uf, ce frumos! Și de spirite care au trecut în celelalte dimensiuni sau fac parte din acele dimensiuni, dar spirite înalte care vă sunt alături în această ascensiune, da, crește spiritual și sunteți chemate în acel spațiu în care este totul și nimic. Și ce mai gândesc? Că dacă a fost nimic, dacă a fost tăcere, dacă a fost separare, în această tăcere și în această perioadă de nimic, zero poate să fie o perioadă, nu e doar un punct. Rămâne punct, poate să rămână punct o infinitate de timp. Până se hotărăște să meargă într-o direcție. Deși poate să meargă în toate direcții. Oh, Doamne, dacă ați înțelege complexitatea lui zero, wow! Deci în nimic este totul. Aici este. În zero, wow, și am și fiori. Este dragoste totală. Yin și yang. Masculin și feminin în echilibru. Și nu vorbesc de femeie, de bărbat. Vorbesc de energie. Probabil acest personaj gândește un pic mai altfel decât majoritatea. Un personaj posibil mai evoluat, cu o anumită lectură sau experiență spirituală, pentru că pentru unul dintre voi, cel puțin pentru unul, dacă nu pentru amândoi, Dumnezeu vorbește, ați văzut cu ochii voștri. Ia uite și mama se roagă. Mama divină. Posibil pentru unii, da. Lead the feminine, interesant, lead the way. Vă văd ca pe o femeie spirituală conducătoare de capacități de leadership, conducătoare de
Ah, care e cuvântul? Sau mai bine, deschizătoare de drumuri, aș spune. Da, deschizătoare de drumuri. Care conduce multe persoane înspre lumină. Pentru că e pur și simplu, a atâta îmbrățișat lumina încât, după cum vedeți, începe să se confunde cu lumina, nu mai își pierde din forma ei reală. Nu reală, cât materială, aș spune, da? Posibil că sunteți ca o mamă divină care vă rugați pentru foarte mulți, inclusiv pentru ei. Și că, da, interesant. E o legătură foarte profundă între voi. Da, conduceți multe persoane înspre lumină, dar a zis, ei vor să colaboreze, nu să fie conduși. Poate că i-ați condus cândva, i-ați părăsit, într-o formă sau alta, poate nici nu știți despre acești oameni. S-a produs o separare și în această separare, în acel nimic, acest personaj a crescut și acum vrea să ofere. Așa simt. Veți mai descoperi când veți sta de vorbă cu ei. Eventual. Hai să vedem. Ce mai gândește acest personaj? Vorbesc despre doamne, că majoritatea sunt doamne. Dacă sunteți doamne, adaptați-vă mesajele cât puteți. Dar văd o energie feminină foarte bine manifestată, exprimată. Da, vor să fie de ajutor. Ce am zis eu, măi? Be supportive. Vor să facă un gest autentic de prietenie. Vor să arate că le pasă de voi. Să creșteți împreună, eventual, sau să vă susțină în lucrarea voastră spirituală, posibil. Concentrați-vă pe dragoste. Posibil ați oferit dragoste cândva, într-o formă sau alta. Și acum vor și ei să fie alături de voi. Interesant, get to know each other. Posibil și o romanță pentru unii, nu pentru toată lumea, e undeva mai subtil. Poate că se simt un pic romantici față de voi, dar nu e obligatoriu să se manifeste această romanță, pentru că văd o vibrație foarte înaltă și sunt conștienți de această vibrație pe care o aveți. Și dacă sunt conștienți și o respectă și vor să vă fie de ajutor, nu vor tulbura apele mai mult decât e cazul. Adică eu simt că e un sentiment de respect aici. Vor să vă cunoască și să creșteți împreună, eventual, sau să lucrați, pentru că 4 și cu 4 creează stabilitate și transformă lucrurile. Da, interesant. Concentrați-vă pe dragoste. Da, sunteți persoane care în principiu vă concentrați pe dragoste și vedeți frumosul în fiecare. Frumoase cărți. Sper că v-a plăcut. V-a zis și eu m-am mirat foarte mult la această etalare. Probabil că și ei se miră de ce gândesc, de ce simt față de voi. Posibil că și voi vă veți mira când veți afla lucrurile astea, cu măcar o parte dintre ele, când vă veți întâlni și veți exprima. Da. Am văzut un 7 de spade la început, dar cred că ține de domeniul trecutului. Sau poate să fie acel 7 de spade nu neapărat o minciună sau o fugă, ci o tendință de a ne sabota în relații de familie sau în relații care parcă ne asigură stabilitatea. Poate ei s-au păcălit într-o relație și acum s-au trezit, au avut parte de trezire și sunt cu sufletul față de voi. Ceva de genul acesta. Haideți să vedem. Numărul 3. Și numărul 3 are un mesaj. Câte are? Oh, am și uitat de acesta, da? În plus. Numărul 3. Posibil acești oameni sunt de obicei aventurieri. Posibil să atragă publicul cu steaua, da? Să comunice într-un mod inteligent și poetic și pasional. Și să atragă publicul cu steaua. Dar, probabil că la un moment dat v-au părăsit.
Ideea este că în această perioadă vor să iasă din acest sentiment de abandon sau să iasă din sentimentul de vină că v-au abandonat. Interesant este că ei gândesc că voi, dacă ați fost abandonate de ei, pentru că au fost aventuroși, da? Pentru că așa sunt unele stele, mai ales dacă sunt de cinema. Dacă v-au abandonat, voi ați ieșit din acest sentiment de abandon, cu alte cuvinte, v-ați regăsit stabilitatea sau v-ați echilibrat, dar v-ați echilibrat într-atâta încât acum sunteți pe picioarele voastre independente și vă bucurați foarte mult de independența voastră și nu aveți nicio problemă că sunteți singuri, adică nu mai suferiți din cauza că sunteți părăsiți, nu mai stați nici după orice. Nu acceptați orice partener doar ca să aveți un partener. Nu, asta e clar. Nu acceptați așa ceva. Nu, voi sunteți bine așa cum sunteți, sunteți frumoase, creșteți din punct de vedere spiritual, comunicați foarte elevat, sunteți educate și investiți în voi. Posibil să fi fost o tăcere între voi, dar tăcere necesară ca să alegeți echilibru. Bănuiesc că, în primul și în primul rând, voi vreți să mergeți către, pentru că manifestați o stare de preîmpărăteasă, ați ales să mergeți spre flacăra voastră geamănă sau înspre personaje care vă echilibrează și care sunt în acord cu căutările voastre spirituale. Vreți să mergeți înspre oameni care oferă dragoste și vă oferă și acest sentiment de valoare sau de respect, mai bine zis. Manifestă respectul și ei vor să oferă acest lucru, da? Deci gândesc că voi asta vreți. Pentru că dacă ați fost părăsite de ei sau de altcineva, ați învățat, da? A fost o tăcere, ați fost în frig, în ceață, însă acum ați crescut, da? Și ați învățat să alegeți. Și alegeți ce este mai bun pentru voi, pentru că ați crescut și nu aveți nevoie de oricine, da? Și ce gândesc că asta vor să vă ofere și ei. Vor să vă ofere dragoste, echilibru, daruri, emoții, romanțe. Vor să vină să comunice cu pasiune, chiar dacă e distanță între voi, vor să spună adevărul. S-au luptat ca să ajungă în acest moment în care să revină sau să vină sau să revină, variază înspre voi cu această energie. S-au luptat, s-au vindecat eventual în tăcere. A fost o tăcere, a fost o separare probabil între voi din cauza unor tradiții, a culturii, a distanței, multe motive. Hai să mai vedem ce altceva mai gândesc. La ce se gândesc? Să cânte ceva pentru voi. Nu ca mine, că eu n-am cântat. Eu m-am alintat. Poate că se gândesc că sunteți alintate. E dreptul vostru. Și că puteți să vă alintați unul pe celălalt sau să vă alintați împreună. Să cântați împreună. Să cântați. Bine. Unul cântă, altul lălăie sau altul bate, nu știu, ritmul. Să vedem. Ce gândește? Gândește prea mult, își face griji. Hai, mă, dar ia uite, sper. Mai de ce e îndrăgostit acest personaj cu asul de cupe și soarele? A fost dezamăgit, știe că v-a produs dezamăgire, vrea să vină și să se lupte pentru această dragoste, pentru această, să zic, vindecare. Se vindecă și pe ei, vă vindecă și pe voi, dar își fac griji. De două ori, de trei ori, să mai și tăiem. A fost o separare emoțională, interesant, vedeți? A fost un abandon, ori ei v-au abandonat, ori ei au impresia că i-ați abandonat pe ei. Impresia sau poate o fi și real, eu știu. Astfel de monede, măi, dar ce frumos! În sfârșit, dar frumoase, regele de monede. Gândesc că au multă pasiune, au și posibilitatea să vă echilibreze. Vor să vă ajute financiar. Vor să vă echilibreze emoțional. Și să manifeste ceva nou, să vă impresioneze, să vă
Distreze. Magicianul distrează. Măi, dar ce îmi place să mă uit la videoclipuri cu iluzioniști la maxim. Deci eu cred că vor să vă distreze. Ce se gândesc? Cum să manifeste împăcare cu voi? Echilibrare. Două cărți, 6 de monede lângă temperanță înseamnă echilibru, împăcare, ajutor financiar. Să vă ofere un cadou, să arate ce... Faria, ce grozav sunt ei, regele de monede și magicianul, ce impresionant sunt ei, ce plin de pasiune și ce frumoși sunt și toată lumea se uită la ei și ei se uită doar la voi. Ce drăguți! Dar asta pentru că gândesc că sunteți o valoare, că meritați să fiți tratați eventual cu respect, cu apreciere, da? Vor să manifeste frumos. Soarele! Ce frumos! Ceasul de cupe! Iar au revenit. Sau am citit mai devreme. Nu mai știu. Nu! Am amestecat cărțile și au revenit aici. Posibil că au fost niște conflicte din cauza unei soții, a unei mame sau unei figuri mai feminine, poate prea pragmatice. Acestea să fie motivele conflictului care, să zic, a întârziat această ofertă de dragoste și această fericire pe care o simt ei față de voi. Dar conflictul mai este că și-ar dori să fie alături de voi, adică într-o relație de lungă durată. E un conflict. Pentru că probabil că nu sunt obișnuiți să aibă relație de lungă durată. A fost cavaler, acum a devenit rege. Ei, da, ce face dragostea din om? Ia, clarificăm, dragul meu, tarot. Asul de monede. Ups! Valetul de cupe. Vor să-și ceară scuze. Vedeți cărțile? Vedeți? Valetul de cupe și asul de monede. Nu doar să-și ceară scuze, vor să facă și un cadou. E că scuzele astea nu o să vină doar așa. Știi, scuză-mă, iartă-mă, că te-am părăsit, am plâns atât după tine. Nu o să vină și cu un cadou. Sau cu o propunere de colaborare, un proiect. La capătul setului de cărți vor să fie de justițiari, vor să facă dreptate, vor să ofere din dragostea. Simt dragoste foarte mare față de voi. Și gândesc că meritați, da, meritați, meritați. Sunteți suflete perechi, sunteți suflete perechi, s-au trezit, acesta este adevărul, vor să se lupte pentru dreptate, pentru o relație corectă, dar nu doar corectă, dar și bazată pe dragoste, pentru că simt multă dragoste și pasiune. Dar aici este problema. Sunt între pasiunea asta care îi consumă și în această dragoste care îi vindecă ambele sentimente și gânduri față de voi. Ia-i, mă! Regele de bâte! Hai, mă! Drăgălașul, rege de bâte! Pasionalul, rege de bâte! Ia să vedem ce gândește despre voi în această perioadă. Bine, vedeți și voi adaptați mesajele. Poate că așteaptă niște scuze și un cadou, sau neapărat un cadou, exprimarea respectului pe care îl aveți față de ei, poate vedeți unde sunteți, poate ei așteaptă, gândesc că ar cam fi cazul să vii cu niște scuze și să exprim, mă respect sau nu mă respect, vedeți, adaptați-vă, vă rog, mesajul, regele de bâte. Clarificăm regele de bâte. Marele preot? Hai, mă! Vor să înceapă un nou capitol. Să vină, să treacă lumea. Cum era romanul acela cu balonul în 300? Al Jules Verne, haide, aduceți-mi aminte. Călătorie în jurul pământului, interesant, nu? Cum era? Da, vor să înceapă o nouă călătorie, un nou capitol, nouă călătorie în jurul pământului și să vină și să vă ofere pasiune și stabilitate. Poate că s-au trezit spiritual, poate că voi sunteți trești spiritual și întâlnirea dintre voi îi maturizează, îi fac să conștientizeze valoarea lor, cum ar trebui să-și manifeste energia, pasiunea într-un mod mai, repet, matur. Nu ca un cavaler,
Posibil unul dintre voi, poate voi sunteți profesori spirituali sau figuri mature, înțelepte. Și tocmai pentru că sunteți așa, se simt și autoritari, se simt atrași față de voi. Vedeți unde sunteți? Adaptați-vă mesajele, vă rog frumos. Ce gândesc? Pentru unii gândesc că așa vine mesajul, așa transmit, că le-ar place să fiți într-o relație de lungă durată, de al de gen căsătorie. Dar probabil că mai au ceva de învățat, dacă au fost cavaleri, de-abia sunt proaspeți regi, de bâte mai au un pic de învățat, de crescut spiritual ca să ajungă să fie atât de stabil, dar în principiu sunt loiali. Gândesc că vor să fie loiali, că eventual, da, meritați un personaj puternic ca ei, eventual dacă sunt bărbați, să vă fie alături. Spre multe cărți. 6 de monede. Ce gândesc? Interesant, poate că voi sunteți foarte diferiți. Unul este cu spectacolul și altul cu spiritualitatea, eu știu. Dar, interesant, steaua. Unul este, încă mai are ceva de vindecat din punct de vedere karmic, de eliberat de o anumită karmă, de anumite tendințe toxice, celălalt este deja pe calea spiritualității, dar între voi probabil că se poate crea o colaborare frumoasă sau o relație armonioasă pentru că vă echilibrați. Dacă sunteți flăcări gemene, sunt conștienți că în energia voastră îi puteți vindeca de aceste tendințe toxice. Probabil că sunteți mari preotese, unele dintre voi, nu toate, sau persoane care aveți un grad de spiritualitate peste media. 6 de monede. Interesant ce mai gândesc. Haideți să vă mai zic. Vine așa mesajul. Dacă ar fi să se căsătorească cu voi, pentru că atâta pasiune, le-ar place tot timpul să facă dragoste cu voi și le-ar plăcea să aibă un copil cu voi. Aceasta ar fi culmea, cum să zic, culmilor și culmea, să zic, bucuriei. Interesant. E distanță între voi deocamdată, dar... Ups! 7 de cupe. Au opțiuni, dar dintre toate opțiunile, pentru că sunt pasionați și sunt interesanți, dar dintre toate opțiunile au ales cea în care să manifeste generozitate, eventual, față de cei care sunt mai prejos, eventual în relație cu voi, poate voi sunteți cei care manifestați, gândesc că dacă sunteți profesori spirituali, ați ales dintre toate opțiunile, să oferiți ajutor altora și asta le place. Dar ce visează? Visează că ei vă ajută financiar. Asta vă. Visează că vă cuceresc după o perioadă de stagnare. Da, dragoste este atracție, este dragostiță, da? Și spânzuratul. Văd lucrurile dintr-o nouă perspectivă, poate s-au trezit, poate au primit niște vise. Da, visează că vă susțin, că vă echilibrează. Clarificăm echilibru. Asta? Da, vor să vină să ofere ceva, o întâlnire, un cadou, să manifeste împăcare. Iar este o împăcare, scuze și împăcare pentru unii dintre voi. Au fost conflicte, au fost invidia, a fost o dezamăgire foarte mare. 3, 5, 10 spade, foarte mare durere între voi. Dar și multă fericire, dar spune mai degrabă euforie, pentru că am senzația că este un ideal încă nemanifestat și pe care și-l doresc manifestat acum, pentru că au manifestat suferință, pentru că de ce s-a manifestat suferința și în viața lor și în viața voastră? Le-a fost frică de aceste emoții. Au simțit așa de fericiți în preajma voastră, dar le-a fost frică. Și frica aduce suferință, aduce durere. Durerea și mai mare aduce și mai multă durere și aduce acest sentiment de trădare, da? Și
Și ați avut impresia că vă jucați mental unul pe celălalt. Vedeți voi, știți cum e, că dacă ți-e frică, manifesti frică. E logic tarotul, uneori. Clarifică magicianul. Pentru numărul 3. Clarifică magicianul pentru numărul 3. Iată. Am zis că v-au părăsit, dar vor să manifeste. V-au părăsit eventual din cauza familiei. Ori au fost căsătoriți, ori au avut o familie cu fițe, scuză-mi expresia, dar conflicte mama sau soția sau o relație de lungă durată. Sau poate jobul sau dorința de a manifesta stabilitate financiară. Din aceste motive v-au părăsit, dar acum vor să manifeste ceva nou. Vor să dubleze efortul, vor să se zbată pentru a manifesta stabilitate financiară, poate chiar căsătorie pentru unii, dar vedeți voi, astea sunt gândurile lor. Ar trebui să vedem și gândurile voastre. Trebuie să fiți și voi de acord. Dar, în principiu, astea sunt unele gânduri. Dar nu uităm, gândurile sunt una, sentimentele, emoțiile sunt alta, acțiunile sunt alta. Așa că, în principiu, ei gândesc că le-ar plăcea să fie ea. Hai să vedem, clarifică magicianul. Clarifică magicianul. Ce vor să manifeste? Poate că pentru unii gândesc că, am zis, ați renăscut din acel 5 de băte, după ce v-au părăsit, ați renăscut, sunteți 9 de monede, cum am văzut mai devreme, și manifestați 10 de monede. Oricând cineva poate să devină partenerul vostru, pentru că meritați spre împărăteselor, dar mai se vede suficient că meritați. Și din acest motiv a apărut și 5 de băte. Asta înseamnă că sunt cam geloși. Sunt cam geloși dacă vă fură cineva. Dacă. Da. Deci, pentru că sunteți prea împărătese, am zis. Și dacă vine cineva cu o ofertă, puteți oricând să fiți furate într-o căsătorie și să nu mai puteți să fiți a lor never ever. Așadar, sunt cam îngrijorează pentru așa ceva, sunt și geloși, dar hai să mai vedem, totuși, magicianul. Magician. Mangul. Magician. Ce gândesc? Oh, sunt multe. A fost tăcere clar între voi. Magicianul, pentru numărul 3, te rog frumos, clarificăm. Magicianul. Da. Știu că vă simțiți manipulate sau v-ați simțit manipulate, manipulați de ei. Probabil că la un moment dat unul a încercat să ofere dragoste, celălalt l-a refuzat și uite, așa s-a manifestat o situație neplăcută. Dar se vrea un nou capitol în care se oferă, vrea să ofere aceasta. Am văzut asul de cupe mai devreme, da? Știu că sunteți supărați pe ei și vor să manifeste împăcare, aș putea spune. Dorința de împăcare. Un nou capitol. Și acum chiar să vă ofer această dragoste. Uite, e aici cupa, scuzele. Și nu doar scuze, vor să ofere mai mult. Vor să fie corecți, pentru că n-au fost corecți. În trecut n-au fost corecți, au fugit de această legătură profundă, au fugit poate și de orice legătură stabilă, au fugit probabil. Și karma s-a manifestat în viața lor într-o formă sau alta și acum vor să manifeste dreptate. Clarifică-mi marele preot, te rog frumos. Ce e marele preot acolo? Dacă sunteți profesor spiritual, gândesc că aveți multă pasiune și autoritate în această
postură pe care o manifestați unii dintre voi, dacă sunteți. Sunt neapărat profesori spirituali, profesori, pentru că Marele Preot este profesor. Puteți să fiți profesor de arte sau de dans sau de muzică cu regele de bote care e foarte creativ. În fine, dar dacă sunteți profesor, faceți cu pasiune acest, da, profesorat. Dar am văzut 5 de... Asul de cupe, regina de bâte, da. Am văzut și vreau să zic 5 de cupe, regretă. Oamenii aceștia regretă că v-au dezamăgit, regretă. Le este dor de voi. Așa și vor să ofere stabilitate, vor să ofere o relație profundă, spirituală, dar și dragoste, asul de cupe despre care am vorbit, vindecare și vor să vă cucerească pentru că simt că vă potriviți împreună. Împreună puteți să faceți lucruri minunate. Și dacă aveți și stabilitate, cu atât mai mult. Amândoi, bine, așa vine mesajul, așa îl transmit. Amândoi sunteți alfa. Alfa într-o formă sau alta. Da. Și simt această dragoste față de voi. Au înțeles-o. Se vindecă în continuare din niște rând mai vechi și vor să echilibreze situația dintre voi. Se roagă eventual. Da, interesant, se roagă să fiți împreună și să vă împăcați. Interesant, au început să se roage. Am văzut cavalerul de spade și ia uite, 5 de cupe, că tot am zis, da? Acest personaj regretă că nu a arătat ceea ce simte. Poate a fost prea sobru, prea... Ce mai simt? Poate unele dintre doamne v-ați rugat pentru acest personaj să se schimbe și iată, începe să se manifeste schimbarea, că l-am văzut cavaler de bâte. Da? Poate v-ați rugat voi, doamnelor, cu dragostea voastră aceasta înaltă, a unora dintre voi, evident. E un mesaj, vedeți pe unde sunteți? Se gândește că și știe că v-ați rugat pentru ei. Din acest motiv vrea să ofere dragoste, respect și stabilitate. Și pasiune. Clarificăm 7 de cupe. Pentru numărul... Da, uite, visează că vin către... Mi-am zis eu, călătorie în jurul pământului. Trec peste mări și țări și comunică. În primul rând, începeți o comunicare, posibil online, ca să se echilibreze cât de cât lucrurile și apoi, după această comunicare, vor veni pe lângă voi, vă veți întâlni, vă vor oferi ceva, se va echilibra și emoțional și energetic situația dintre voi. Da. Ia uite, visează. Visează la voi. Pentru că simt multă dragoste, regina de cupe. Se simt așa, copleșiți de emoții. S-au luptat până acum. Ce gândesc? Că și voi sunteți luptătoare? Și v-ați luptat să depășiți dezamăgirile și greutățile. Și uite așa ați crescut, preîmpărătese regine, regine plină de compasiune și de empatie. Cu alte cuvinte, ei gândesc și înțeleg. Înțeleg că voi ați avut parte de o trezire spirituală, că v-ați găsit calea spirituală, dar nu doar atât, că prin munca voastră și prin lupta voastră personală, interioară, ați crescut într-atât încât ați depășit durerile, dezamăgirile. Și în ce sens le-ați depășit? Le-ați alchimizat într-o experiență vindecătoare pentru voi și pentru cei care vor intra de acum sau intră în aura voastră sau în relație, în relație, nu zic muse de amor, în relație, cu comunicare cu voi. Aveți această capacitate, tocmai pentru că ați trecut prin foarte multe, să oferiți ajutor emoțional, susținere. Și vor să vină spre voi.
îi ghidați. Dar mai au o frică. Mai au o frică. Au o frică că nu cumva acum vindecate puternice și financiar și spiritual și emoțional să nu vă căutați o altă direcție și în această nouă direcție ei să nu facă parte din povestea voastră. Au o teamă. E o teamă. Că o luați de la zero și nu cu ei. Clarificăm 6 de monede. Da, vor să vă susține, vor să investească în voi. Eventual, dacă mai sunt alte personaje care vă atrag atenția, ar cam vrea să-i blocheze pe aceea. Vor să se bată cu toți cei care vin cu oferte înspre voi, dacă s-ar putea. Și să construiți voi împreună. Da, să fiți soția lor eventual. Eventual. Bine, să fiți și voi de acord eventual, dacă sunteți doamne. Dacă sunteți domn, probabil că se gândesc că ați putea să construiți ceva stabil împreună. Da. Cam astea ar fi cărțile. Hai să vedem. Ce mai gândesc? Gânduri frumoase astă seară. Probabil că în altă seară ar putea să fie altele. Pentru că știți, gândurile variază. De la noapte, de la zi, la zi, de la noapte, la noapte. În funcție de tranzitele planetare, în funcție de digestia fiecăruia, de ce am mâncat, avem gânduri mai frumoase, probabil că am mâncat dulci. Hai să vedem, ok. Simplitate. Interesant. Îngerul lui Jupiter se trezește sau, da, knowing without knowing, asta e cartea Marii Preotese pentru mine. Ce gândește? Că voi știți multe pe care ei nu le știu, că intuiți. Gândesc că aveți un fel de a fi foarte simplu, dar care oferă stabilitate, le oferă stabilitate, să zic. Nu neapărat că sunteți persoane simple, sunteți foarte complexe, dar aveți o modestie, simplitate în felul în care vă purtați, fără aere, cu alte cuvinte, fără aere. Chiar dacă sunteți persoane valoroase, puteți să fiți mari preoți, mari preotese, da? Profesori, ghizi, pentru alții. Aveți simplitate și asta îi atrage foarte mult. Ce gândesc? Probabil că au avut un vis sau au vise. A, 7 de cupe, da, arată că sunt vise, reverii, în care au început să se trezească. Este Jupiter, varianta nocturnă, a peștilor, a casei a 12 ani cunoscutului, knowing without knowing, și a vieților anterioare, a comunicării cu divinitatea. Posibil că v-au visat și visele pe care le-au avut i-au trezit. Gândesc că sunteți un înger. Un înger trimis de divinitate să-i treziți pe ceilalți, interesant, inclusiv pe ei sau mai ales pe ei. Există și cuvântul îngeriță? Înger sau îngeriță? Ce am, domne? Probabil că acest personaj e jucăuș, e copiloros sau voi sunteți, sau poate că amândoi sunteți copiloroși. Interesant că la capătul setului de cărți apare foc și gheață. Ying și yang sunteți. Unul este mai rece, mai consistent, celălalt vibrant, cald.
dar între voi se creează lumina. Cu alte cuvinte, vă completați. Intrați în totalitate când sunteți împreună. Ce fac eu? Mai mă bălbei. Dar ia uite, am zis că sunteți. Își doresc să fiți miresele lor. Sau să fie miresele voastre. Dar, da, pentru unii. Ah, bine, pentru genul de femeie care își închipuie că a fi mireasă este... Nu cred totuși. Anumite femei, da, își doresc să se căsătorească cu voi. Bine, în fine, eu aici mai cărui pentru că nu mi se pare idealul suprem, dar asta e. Fiecare cu dorința lui. Asta e, canalizez asta. Probabil că unele femei își doresc să fie miresele voastre. Dacă sunteți bărbați. Dacă sunteți femei, probabil că ei își doresc să vă căsătoriți, să fiți a lor. Da. Bărbatul pe pământ, femeia de prin ceruri. Da, sunteți un înger, o îngeriță, măi, îngeriță. O figură spirituală care ghidează, îi ghidează pe ei. 48 să însemne ceva. Vârsta cuiva, 48, 37, 43. Poate că sunteți oameni maturi. 41, 43, 48, 37. Ideea este că 37 înseamnă 1. Magician. Aici este. Acest personaj vrea să ofere împăcare pentru că știe. Poate că s-a mai ghidat cu niște persoane înțelepte între timp și a înțeles că voi doi sunteți, da, făcuți să fiți împreună. Așa zice gândulețul lor. Lăsați-mă să și râd. Da, hai să vedem ce mai gândește despre voi. Sunteți... colorate. Colorați amândoi în multe culori. Adică sunteți complex și vă completați. Ce mai gândește despre voi în această perioadă? Măi, dar ce mesaje frumoase au venit la ultimile etalări. Chiar și la aceasta. Ups! Este doritor acest personaj. Este doritor. Numărul 6, da? A îndrăgostiților. Numărul 6. 6, 6 îndrăgostiții, da? Au ales deja, vor să vină să exprime dragoste. Când o să o facă, ce frumos! Nu o să facă, vor să intre în uniune cu voi, flăcări gemene, să manifestați o întâlnire în care să fuzionați. Până atunci, cer ajutorul, eventual, da, interesant, ar putea să ceară ajutorul cuiva. Se gândesc că e cazul să se consilieze. Dacă nu îi puteți să ajuta voi, poate că vor caută consiliere din partea cuiva. Pentru că n-au fost corecți până acum, au purtat măști și trebuie să vină corecți, politică, e corect. Da? Păi da, păi, dacă știu că sunteți suflete perechi, flăcări gemene, yin și yang, da, și vor să fiți în această uniune, da, să fiți în lumină unul cu celălalt, normal că trebuie să vină corecți, sinceri, deschiși, doritori să exprime dragoste. Frumos ar fi să primiți, pentru că Dar, voi știți cât primiți, cât acceptați, pentru că scuzele acestea trebuie și explicate și vindecate. Dar se vede dorința de vindecare. Măi, frumos, m-a fost frumos. Vă pup, vă doresc dragoste, pace, creștere spirituală. Numai bine. Ciao, ciao!